Ieșit dintr-o relație toxică. Mărturiile unui bărbat cu ouăle șifonate. Episodul 24. După mai bine de 10 luni. Partea a treia. Ultimul episod. Eu am obținut exact ce mi-am dorit. Mereu mi-am dorit să trăiesc o iubire nebună, pasională. O obsesie care să înfrământe măruntaiele cu pleacă și cu vino, cu dragoste și ură, cu certuri și dezlănțuiri pasionale aruncate într-un solvent al agoniei, cu lacrimi și disperare, cu dramă, cu suferință, cu furie, cu gelozie, o aporie a sufletului, o poveste suspendată între durerea renunțării și imposibilitatea continuării, o nebunie care să se plimbe de-a lungul granițelor sufletului meu, acoperindu-i toate posibilitățile, întinzându-se peste el ca un cearșaf elastic, prins la un capăt de groaza autoruinării, iar la celălalt de senzația dizolvării în eternitate, într-o contopire cât o levitație deasupra timpului însuși. Ei bine, am trăit-o. În clipele mele de luciditate, știu că asta nu a fost o poveste care să dăinuie. Ăsta a fost un exercițiu de pierdere. A trebuit să am ceva de o valoare care mărginește sensul însuși, ca mai apoi să învăț să-l pierd, într-un sevraj cât un monument al neputinței. A trebuit să învăț să pot, fără de ceva la care părea imposibil de renunțat. În plus, povestea asta a fost o manevră de resuscitare, de deșteptare generală, de trezire la viață a tuturor părților adormite din mine, din toate timpurile și din toate cotloanele. Povestea asta a fost menită să fie capătul de linie al unei epoci din viața mea. Mi-a mai trecut prin minte de-a lungul timpului că poate acea tristețe cronică despre care vorbeam la un moment dat este albia firească a sufletului meu și poate că menirea mea este să trăiesc într-un edificiu al tristeții și să învăț să-l fac frumos, ca pe o cameră din care nu pot fugi, dar pe care o pot decora, transformând-o într-o operă de artă. Am auzit totuși relativ recent niște cuvinte care m-au pocnit și mi-au rămas în minte, de la același Jordan Peterson. Spunea acest om, căruia îi datorez atât de multe, că atunci când oamenii nu trăiesc aventura autentică a vieții lor, aleg o aventură de substitut, o aventură surogat. Iar aventura surogat poate lua forma victimizării, de exemplu, sau a martiriului. Cât de familiar sună. A trăi aventura autentică, spune Jordan Peterson, înseamnă a spune adevărul și, prin extensie, a acționa în acord cu propriul suflet. Poate că această poveste a veșnicii neîmpliniri pe care mi-am asumat-o de atâta amar de vreme era o alternativă la trăirea adevărului, în vorbă și în faptă, pentru că trăirea adevărului e dificilă, cere curaj, autoasumare și un caracter puternic, unul care să poată da ascultare sufletului și conștiinței, chiar și în lumina tentației celor mai ispititoare senzații și roluri. Poate că povestea mea de dragoste și consecințele ei m-au echipat cu muniția emoțională necesară pentru aventura mea autentică. Asta nu înseamnă însă că e ușor, nici măcar acum, căci gelozie încă mai e, frică încă mai e, dor încă mai e, căci atâta sânge nu se evaporă ușor și nici nu se dizolvă rapid în substanța unei revelații. Iar când înaintarea e dificilă, recursul la trecut e cu atât mai tentant. Însă îmi dau seama că a mă întoarce în trecut și a umbla din nou prin aceeași stepă pe care am străbătut-o în lung și în lat de atâtea ori înseamnă implicit un dor de tot ce am fost eu în acel trecut. Dorul de ea este dorul de mine, cel din trecut,
atât de imperfect totuși, atât de găunos. Mie mereu mi-a fost greu să las trecutul în urmă. Poate că, din teama de viitor, căutam mereu să rezolv ceva din trecut, să mai retușez niște tablouri deja uscate, să mai injectez niște viață în niște cadavre. În ultimul an, totuși, am făcut progrese. Am renunțat, spre exemplu, să merg la cantina școlii, să mănânc. Am devenit tot mai eficient în a dispărea din viețile oamenilor care nu mă mai vor acolo. Am devenit mai capabil să închid definitiv uși. Și, deși de când mă știu m-a înspăimântat ideea de eternitate și ireversibilitate, ideea de pentru totdeauna, atunci când iau o decizie definitivă mă simt parcă mai bărbat, mai adult, mai puternic. Eu am 33 de ani, proverbiala vârstă a lui Isus. În acest an am trăit răstignirea și par să gust din înviere. Dacă e valabilă analogia dintre om și casa lui, dacă spiritul omului corespondează cu locul în care omul trăiește, atunci lucrurile se leagă, căci, la fel ca și ființa mea, apartamentul meu a fost demolat până la beton și reconstruit într-o formă mai bună, transformându-se acum cu fiecare adăugire într-o bijuterie. Eu am să încerc să nu murdăresc intenționat fața și amintirea iubitei mele doar pentru a-mi fi mai ușor să merg înainte. Eu am observat până acum cum vreau mai mult să mă arunc în alte brațe când o cred pe ea aruncată în alte brațe. Și am simțit cum se trezește în mine un devotament prăfuit, dar viu, atunci când am senzația că ea n-a fost cu nimeni până acum, timp de mai bine de 10 luni. Eu am să încerc să păstrez în amintire acei ochi senini, mari și blânzi. Eu am să încerc să păstrez în amintire glăsciorul ei afectat, îngrijorat și îmbăciuitor. Eu am să încerc să păstrez în amintire căldura buzelor și îmbrățișării ei. Eu am să încerc să păstrez în amintire tot ce m-a făcut să mă simt iubit și tot ce m-a făcut să iubesc așa cum n-am mai iubit pe nimeni. Și să merg înainte, nu pentru că ea ar fi un om rău și desfrânat, ci pentru că atât a fost să fie.